începând de luna noiembrie, este iarăși o cerere sporită de împrumuturi, pentru că oamenii se gândesc să-și procure lemnele pentru iarnă, se gândesc să-și pună un banc deoparte pentru întreținere care, după cum știe toată lumea, este foarte scumpă anul acesta. De asemenea, se apropie sărbătorile de iarnă. Sărbătorile de iarnă, fiecare om, chiar că de sărac este, vrea să aibă pe masa lui cât de cât mâncărurile tradiționale. Și atunci la ce se apelează? Apelează la împrumuturile noastre. Au început să apară mult mai mulți solicitanți pentru că a crescut și numărul acestora. Și deci și nevoile lor, dar și numărul lor care apelează la această sursă de venituri. Din altă parte, n-au de unde să-și procură bani. Vine sezonul rece, au nevoie de medicamente. De unde să le ia? Descurcați cu banii de pensie. Ce pensie? 727, dintre care 1.150.000 pe medicamente lunar, că sunt cardiacă. E greu. Ce să facem? Mâncarea e scumpă, nu fac față, băiatul a fost șomer, nu-și găsește nicăieri, n-am încotro, trebuie să-l întrețin și pe el. Ce probleme trebuie să vă rezolvați cu banii? Datoriile la apă rece, care le am că nu fac față, pentru nevoile apartamentului, ca să nu rămân restanță.